Alfa Romeo la fel, da? De la București. Da, omule, e Skoda. Sărani. Sărani de la București. Au venit sărani ăștia la București. Ăștia samdă. Și de la Timișoara. Puteți să vă aliniați. E fratele lui, fratele tău. A, tu nu ești țăran de la București. Tu ești țăran de la Timișoara, nu? Ok. Băi, eu chiar glumesc, adică nu vă gândiți mâine pe mine sau pe Facebook. Domnul ăla la microfon i-a făcut țăran. Sunt țăranii noștri, ce am scris. Haideți. Ok, puteți să vă aliniați. Ăștia frați, oare care câștigă? Suntem prieteni de ceva ani de zile și ne permitem anumite glume, vă dați seama. Ia uite ce frumos stau eu aici. Din De spate. ce s-a întors băiatul ăsta pe partea asta, vedeți? N-am vorbit o chestie și noi. E din Olt. Ok. Bună asta. Ce să fac? Am venit 9 culoarul din stânga, 15-0 culoarul din dreapta. Când ai o problemă, te întorci doar pe culoarul din dreapta. Rămâi pe loc. Păi și dacă rămâne pe loc ce? O lăsăm expusă? Și ce vrei, să facem coarda cu el? Asta e. Așa. Stânga. Sau du-te și te întorci pe la 400 de metri. Doar pe culoarul din dreapta. Nu știu Și că așa e acum să dreapta care calce pe stânga. capul pe partea aia. Ce vă spuneam?